Bună, Taur, și mă bucur să te am aici alături de mine. Vreau să încep această etalare cu un mesaj din partea oracolului Arhanghelului Gabriel și să vedem mesagerul divinității ce are să îți transmită ție. Hai să vedem pentru Taur, pentru zodia Taur, această carte. Let go! Eliberează dorința de control în această situație și oferă eu, dorința ta, oferă eu lui Dumnezeu, care cu înțelepciunea sa infinită poate să rezolve totul într-un mod extraordinar de frumos. Și chiar recent, nu știu, cred că eu am mai pomenit în unul din videoclipurile mele, vorbeam despre faptul că atunci când nu reușesc să rezolv o anumită situație, îi cer ajutorul divinității, îi cer ajutorul Arhanghelului Mihail sau chiar lui Dumnezeu și mă rog, bineînțeles, prin rugăciune și îmi imaginez în același timp că acea situație o prezint divinității ca un bol gol, ca un bol gol pe care îl rog să îl umple el și să îl umple cu ceea ce este necesar pentru mine. E un exercițiu tare frumos și în același timp foarte eficient. Cum spuneam, în ultimul timp chiar am încercat acest exercițiu și m-am minunat de felul în care s-a rezolvat situația. Nu am să vorbesc acum pentru că este ceva personal, dar foarte frumos, mult mai bine decât aș fi putut eu rezolva. În niciun caz nu aș fi reușit să rezolv situația în modul respectiv. La baza pachetului văd vulnerabilitate. Ascultă sentimentele tale vulnerabile, deoarece acestea conțin înțelepciune și inspirație, iar după aceea roagă-te pentru tărie, pentru a te concentra pe prioritățile tale, indiferent de situație. Deci ascultă sentimentele tale vulnerabile, pentru că de acolo pornește și creativitatea, dragilor. Atunci când noi reușim să ne încredem în vulnerabilitate, a fi vulnerabil nu este o slăbiciune, din contra, este o putere, reprezintă puterea noastră interioară, să fim autentici, nu? Să fim ceea ce suntem, atunci se creează acele conexiuni adevărate, autentice și astfel de legături cu siguranță dăinuie în timp. Uite că cărțuliile mele îmi transmit că ar trebui să mă opresc din a vorbi și să mă concentrez pe a amesteca pachetul pentru Taur. Hai să vedem mesaje pentru Taur din Lenormand. Tăiem pachetul. De fapt, pachetul este format din două pachete de Lenormand diferite. Gândurile. Cineva se gândește la tine sau tu te gândești la această domniță din acest tablou. Cineva e cu gândul la tine. La baza pachetului mai avem și casa. Acasă, acel sentiment de acasă cu această persoană. O persoană înțeleaptă, de asemenea poți să primești vești de la persoane înțelepte, pentru că avem păsările și mai exact bufnițele. Bufnițele sunt un simbol al înțelepciunii. Hai să așez cărțile, după care vom discuta mai pe larg despre fiecare și
semnificația în poziția respectivă. Avem lupa pe final de perioadă ca rezultat posibil în această situație. Am să folosesc și tarotul pentru a clarifica și pentru a aduce și mai multe detalii aici. În situația dată, situația de început, unde stai tu acum și situația curentă, de asemenea speranțele și fricile tale, avem poverty. Te temi de sărăcie, te temi de faptul că poți să fii lăsat pe din afară, te temi de faptul că abundența nu va ajunge și la tine și abundența poate fi și în iubire, nu doar în plan material. De ce acest card poverty? De ce? Prințesa de bâte. Aștepți un răspuns din partea unui anume om. Te uiți așa în zare și aștepți pe cineva. Ai o anumită curiozitate față de cineva anume, iarăși. Poate te gândești că... Da, și văd și luna aici la baza pachetului. Poate te gândești că această persoană cu care tu îți dorești această comunicare, această oportunitate, de fapt, te va lăsa pe din afară cumva. Te temi de acest lucru. Lucrează cu aceasta și uite, tocmai ca ce am vorbit despre acel bol gol pe care, dacă simți că tu nu poți rezolva situația respectivă într-un mod benefic pentru tine, oferă-i lui Dumnezeu, oferă-i divinității și vei vedea că situația se soluționează extraordinar de frumos. Aici avem vaporul. Vaporul poate vorbi despre călătorii și este în această poziție și arată situația reală. Poate situația reală, tu te temi aici de faptul că această persoană nu te va mai contacta, că nu va mai ajunge la tine, că te va lăsa pe din afară, dar situația reală este faptul că acest om este la distanță, este preocupat, poate cu altceva. Această poziție mai arată și lucrurile neplăcute, lucrurile pe care tu probabil nu le placi, distanța dintre tine și acest om. De ce acest card aici? De ce? 5 de spade și 4 de cupe. E un soi de conflict, poate chiar, pentru că oamenii mai sunt la distanță, dar în zilele noastre e mult mai ușor să comunicăm. E și un soi de decepție aici, faptul că această persoană este la distanță, te simți cu acest 4 de cupe, nu știu, ai senzația aceea că nu se mai întoarce. Da, ai grijă la stările și la imaginile pe care tu le imprimi în subconștientul tău. Nu spun, așa e situația la tine pentru moment și trebuie să o validezi, dar în același timp să nu rămâi blocată în această stare. Ceea ce reprezintă o iluzie, avem acest card, fântâna. Fântâna vorbește despre sentimente, despre creativitate, pentru că din fântână noi scoatem apă. Fântâna poate fi interpretată ca un izvor. Aici, în această poziție, noi găsim acele iluzii, da, pe care
de care iarăși trebuie să te eliberezi. Let go. De asemenea și greșeli. Aș vrea să caut un picuț interpretarea acestui card, pentru că nu vreau să vorbesc pe lângă. Ai o anumită dorință. Da, fântâna vorbește și despre resurse, dorință, creativitate, cum am spus, și vindecare. De ce acest card, fântâna? Mesajul acestui card spune că tu îți vei îndeplini acea dorință, de asemenea, doar dacă vei munci din greu, cumva e o dorință aici a ta, care în această poziție reprezintă o iluzie și mai bine să o lași pentru un moment, dorința aceasta de a comunica cu acest om. Există și o trădare aici, probabil din cauza asta nu comunici cu acest om și asta e dureros, e resimțit dureros pentru tine. Ai impresia poate că lucrurile vor sta astfel pentru totdeauna, dar crede-mă, nu vor sta astfel pentru totdeauna, pentru că văd și această oportunitate, mesajul e chiar în poziția oportunităților, a șanselor. De ce? Cavalerul de bâte. Ceva vine surpriză așa înspre tine și 10 de cupe. Ceva ce te bucură imens. O bucurie uriașă. Cavalerul de bâte vine pe neașteptate, nu? Și vine cu acest mesaj. Nu am să insist foarte mult pentru că aici, cu această oportunitate, șansă care vine înspre tine, e ceva ce nu te aștepți și îți aduce multă bucurie, pentru că nici nu știu exact altceva ce aș putea să spun. Oricum e ceva surprinzător, spontan. În această poziție avem ceea ce tu ar trebui să uiți. Aici se arată lucrul pe care nu ar trebui să te bazezi prea mult. Pentru că ar fi un obiectiv nu foarte bine gândit pentru moment. Să nu te lași în baza norocului cumva, pentru că avem Great Fortune aici. De ce Great Fortune în această poziție? Ce ar trebui tu să uiți? 10 de cupe și Cavalerul de monede. De ce 10 de cupe și Great Fortune? Ceva ce te-ar face fericit, cu siguranță, familia fericită, dar de ce acest lucru ar trebui să-l uiți? Pajul de spade. E ceva la distanță, un nou început plin cu iubire aici. Pentru moment nu este disponibil pentru tine. Cumva, de asemenea, și faptul că nu ar trebui să lași în mâna norocului ceea ce înseamnă fericirea ta. Ceea ce simți că este fericirea ta, acționează în direcția acelui lucru și nu spun să faci pași în exterior, cât mai ales în timpul meditației tale, să te vezi cum obții acel lucru. În timpul rugăciunilor tale, iarăși. Să te rogi și în același timp să și crezi. Ok. Avem secerea aici. În poziția lucrurilor care îți sunt ție de ajutor. Ce ar trebui să faci tu pentru un rezultat cât mai bun posibil. De ce secera? Secera vine cu mesajul acesta că lucrurile nu sunt tot timpul
cum să zic eu, secera o folosim atunci când culegem roadele pământului. De asemenea, vorbește despre bogăția pământului și despre roadele pe care tu ești capabil să le culegi. Dar această seceră, dacă nu este folosită cu grijă, te poți răni cu ea. De ce secera în această poziție a lucrurilor? Cumva tu să lupți pentru ceea ce îți dorești. Da, pentru acest cavaler de cupe. Pentru dragoste. Pentru... Și văd și împăratul aici. Poate fi chiar energia ta sau al unui împărat din viața ta. Cu secera tu lupți pentru ceea ce îți dorești. De ce secerea și cavalerul de cupe? Cavalerul de monede. Nu, e regele de monede acesta. Mai poate fi și pentru abundență, iarăși, pentru o afacere a ta personală. Regele de monede te reprezintă pe tine. Cumva cu această secere și cavalerul de cupe și regele de monede, te simt pe tine în această energie a cavalerului de cupe, mergând înspre dragostea ta, înspre ceea ce ție îți aduce împlinire, cu această oportunitate, cu această cupă înspre acest om, cu comunicare frumoasă. Main female, energia feminină principală, o avem aici, în această poziție a lucrurilor care nu te ajută pe tine. Aici este descris ceea ce tu ar trebui să eviți, pentru că nu îți este în serviciul tău. De ce acest main female în această poziție? 10 de monede. Și regina de bâte. Mai există cineva. Și posibil tu e bine să eviți această atitudine precum că tu deții acest personaj. Da, și mă uitam acum în urmă la energiile de aici, de jos. Mai există cineva? Și a treia energie poate să fie, nu știu, munca acestui om, deși avem această femeie. Main female. Și asta ție nu îți este de ajutor. Să te bazezi prea mult pe faptul că tu ești, de fapt, energia principală în această conexiune, nu îți este de ajutor. Fie mai există cineva, fie mai există ceva care atrage atenția acestui om. Nu spun neapărat că este vorba despre o energie karmică, deși văd și acest card Regina de bâte la baza pachetului, dar poate fi. În rezultatul posibil obținut, și aici vei da acestei citiri cam 3-4 săptămâni, văd cardul cu numărul 44, numărul maestru 44 și avem lupa. Vei descoperi ceva anume. Lupa mă duce cu gândul iarăși la acest paj de spade, energia spionului. Vei descoperi ceva anume, vei căuta ceva anume, vei vedea cu mai ușor ceva anume. De ce? Cavalerul de cupe. Poate fi în legătură cu un copil și temperanța. Sau un săgetător, energie de săgetător. Avem aici multă claritate pentru tine. Claritate prin comunicare obținută. De ce cavalerul de cupe? Și această carte lupa în rezultatul posibil obținut. Regele de spade. Adevărul. Obții adevărul.
Și poți să ai de a face cu un gemeni, din ce văd aici, sau balanță vărsător. Ok, cam atât. Cam atât pentru astăzi. Dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere, un comentariu. Pentru citiri personale găsești detalii în descrierea videoclipului. Te mai aștept și te pup. Pa, pa!